Salut! Astăzi, o rețetă care nu are nevoie de nicio prezentare. Prăjitură Kinder Paradis. Hai să vedem rețeta. Pentru început, adăugați o linguriță de zahăr peste coaja rasă de la o lămâie. Amestecați și lăsați deoparte. În bolul malaxorului adăugați 130 de grame de unt la temperatura camerei, porniți malaxorul la viteză mică și adăugați 200 de grame de zahăr. Mixați la viteză medie-mare până când untul devine ca o pastă. La mine a durat aproximativ 5 minute. Curățați pereții bolului. Reporniți malaxorul și adăugați 50 de grame de gălbenuși de ou, aproximativ 4 gălbenușuri medii. Mixați la viteză medie-mare până când devine ca o cremă spumoasă, aproximativ 10-15 minute după ceas. Cam așa trebuie să arate. Adăugați 180 de grame de ouă întregi, sunt cam 3 ouă, unul câte unul, așteptând ca aluatul, compoziția, să absoarbă oul adăugat înainte de a-l adăuga pe următorul. Înainte de a adăuga ultimul ou, adăugați coaja de lămâie și esența de vanilie. Adăugați și ultimul ou și mixați la viteză mare timp de 10 minute după ceas. Trecute cele 10 minute, aluatul nu va fi ca cel normal de blat de tort, ci mai degrabă ca o cremă spumoasă și densă. Cerneți 120 de grame de amidon de cartofi, 120 de grame de făină 00 și 8 grame de praf de copt. Adăugați acest amestec în 2-3 tranșe, amestecați de jos în sus până se absorbe toată făina. Vărsați aluatul într-o tavă de 30 pe 25. Nivelați pe cât posibil, pentru că aluatul oricum se va așeza singur în timpul coacerii. Coaceți la 170 de grade Celsius, modalitate static, tava așezată cu un etaj mai jos de mijlocul cuptorului, timp de 25-30 de minute, fără să deschideți ușa cuptorului în timpul coacerii. Când blatul este gata, lăsați-l să se răcească pe un grătar minim o oră. Într-un bol cu apă rece, adăugați 10 grame de gelatină foi și lăsați la hidratat 10-12 minute. 160 de grame de lapte condensat, din care încălziți aproximativ jumătate, iar cealaltă jumătate o dați la frigider. Nu trebuie să fiarbă, trebuie să fie destul de cald, cam 60 de grade Celsius dacă folosiți un termometru. Scurgeți bine foile de gelatină și adăugați-le imediat în laptele cald. Amestecați până se dizolvă. Când gelatina s-a dizolvat, adăugați 30 de grame de miere de albine, coaja rasă de la o lămâie, peste care am adăugat acea linguriță de zahăr la început, aromă de vanilie și cealaltă jumătate de lapte condensat de la frigider. Amestecați bine și lăsați deoparte. Într-un bol, bateți 500 de grame de smântână pentru frișcă neîndulcită. Când paletele mixerului încep să lase urme și acestea se mențin, continuând să mixați la viteză mică, adăugați gelatina, care trebuie să fie la temperatura camerei, maxim 24-26 de grade Celsius. Mixați încă 2-3 minute pentru a umfla bine frișca. Cam așa ar trebui să arate crema. Odată răcit bine, întoarceți blatul, eliminați foaia de copt, tăiați blatul în două fără să eliminați colțurile. Pentru a nu risca să se rupă, îl puteți tăia prima dată în două, așa veți obține două blaturi egale și apoi să-l împărțiți în două pe lung. Acoperiți cu cremă lăsând o margine de 1 cm.
nivelați, dați la frigider minim 2 ore înainte de a tăia prăjitura. Trecute cele 2 ore, eliminați colțurile, eu l-am tăiat după aproximativ 30-40 de minute. Împărțiți blatul cum doriți. Crema devine ca o spumă extraordinar de gustoasă. Acoperiți cu zahăr pudră vanilat și serviți rece de la frigider. Eu sper că am explicat totul destul de bine, dar dacă aveți întrebări, folosiți secțiunea de comentarii. Bun, cam asta a fost rețeta de prăjitură Kinder Paradis. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like, părerea voastră pozitivă sau negativă în comentarii. Eu vă mulțumesc pentru atenție și vă aștept și la următoarea rețetă. Salut! Și nu uita de like!